Anunț important pentru familiile de tineri care au primit lături de teren de la Primăria Pașcani pentru construirea unor locuințe. Edilul municipiului spune că beneficiarii trebuie să înceapă construcția locuinței în maxim un an de zile, adică măcar să facă demersurile pentru obținerea autorizației de construcție. Dacă nu, terenurile urmează să fie preluate și repartizate altor persoane. În acest sens vor fi trimise notificări de către primărie în următoarele zile. Precizările au fost făcute în cadrul conferinței săptămânale de presă. Un anunț public pe care îl fac pentru cei care au loturi de teren la legea 15, în special de pe strada Morilor. Primăria municipiului Pașcani a atribuit loturi de teren pe strada Morilor încă din 2010, dacă nu greșesc eu, sau din 2009. Au mai fost și alte atribuiri în anii următori. Din păcate, acolo cei care au primit terenul nu au putut să construiască. N-au putut să construiască până când tot actuala administrație a făcut planul urbanistic zonal și din anul 2022 cred că avem planul aprobat, deci din anul 2022 se poate construi acolo fără probleme. Astăzi sunt toate condițiile îndeplinite în așa fel încât cei care au loturi de teren acolo se poate construi. Din zecile de loturi de teren repartizate până acum, doar pe câteva dintre ele au fost construite case de locuit. Primarul spune că principalul vinovat ar fi chiar administrația locală, pe motiv că nu au eliberat la timp autorizațiile de construcție din cauza problemelor cu planul urbanistic general. Abia după actualizarea PUG-ului, în anul 2022, pot fi eliberate aceste autorizații. Am constatat că mai sunt încă loturi goale, așa că noi pregătim astăzi o adresă scrisă pentru toți cei care au loturi de teren acolo, dar fac și un anunț public prin care îi invit pe toți cei care au loturi de teren pe strada Morilor și nu s-au apucat de construit să vină la primărie și să înceapă demersuri în așa fel încât să înceapă construcția caselor într-un an de zile. Menționăm că municipalitatea a repartizat până acum câteva zeci de loturi gratuit pe o perioadă de 49 de ani cu posibilitatea prelungirii contractelor, cele mai multe pe strada Morilor din Pașcani și în unele suburbii.